Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. De data asta ne jucăm Supermarket, varianta online, am impresia, dacă nu mă înșel, jocul se numește chiar Supermarket Together. Suntem aici alături de amica noastră Miki și astăzi vom avea propriul nostru supermarket. Am setat dinainte field of view-ul puțin mai mare, deși pare a fi prea mare, nu este așa? Vom seta la 100, de obicei așa joc cu field of view puțin mai mare pentru a vedea cât mai mult în jur. Înainte de a-i da drumul la treabă, v-aș ruga să apăsați butonul de like. Miki este de acord, după cum puteți vedea. Și un subscribe. Haideți să batem algoritmii care ne spun că majoritatea dintre voi nu sunt abonați. Suntem la câteva momente de a ajunge la 100 de abonați, ceea ce este minunat. Nu mi-aș fi putut dori o comunitate mai frumoasă. Haideți să-i dăm bătaie. Vedem că caracterele sunt făcute destul de bine. Deși nu înțelegem de ce Mickey și-a ales caracterul de băiat. Dar haideți să vedem, ne spune în dreapta sus, avem un tutorial. Aici probabil că este un lobby. Deci nu am mai jucat acest joc, nu știu despre ce este vorba, vom afla împreună. În stânga sus vedem că avem 6000 de bănuți, este ora 8, nivel 3, chiar dacă nu am jucat, poate este foarte early jocul sau nu-mi dau eu seama despre ce se întâmplă. Ne spune misiunea să cumpărăm două rafturi și deci să cumpărăm două rafturi pe care să amplasăm produsele, alături de o caserie și un raft unde să stocăm tot ce ne trebuie. Dacă apăsăm noi asta Tab, vedem că intrăm într-un builder menu, perfect. Acum dacă o să-mi dau eu seama cum funcționează acest builder menu, habar nu am, rotiță, bun, perfect. Pe rotiță vedem că avem caseriile, dreapta sau stânga, după cum preferăm. Noi o să ne ducem pe stânga și o să o amplasăm chiar aici în colț, cel mai probabil, pentru a lăsa cât mai mult spațiu unde să punem rafturile. Vedem că dacă apăsăm click, o să rotim caseria. Deci ce aș dori eu să fac? Vedem că Mickey a cumpărat deja și a amplasat primele noastre rafturi, urmat de al doilea. Voi amplasa eu caseria asta exact în felul acesta. Dacă îmi dau eu seama cum perfect. Avem prima noastră caserie, cele două rafturi de care am fost noi rugați de joc să le facem. Perfect. După care apăsăm din nou tasta Tab pentru a ieși din meniul de construire. Vedem că avem un spațiu de depozitare, bănuiesc, unde o să rugăm pe Mickey să amplaseze un raft de stocare dacă își dă seama care este. Nu este la fel cu cele de produse. Dacă ne uităm și noi, da, avem, scrie storage shelf. O să mă duc, perfect. Dacă apăsăm click îl vom întoarce. Vedem că l-am amplasat ea, dar pe dos. Nu știu dacă putem să-l mai colectăm de acolo. Delete mode, da, uitați că putem. Perfect, o să-l șterg și o să-l amplasăm din nou în partea aceasta pentru a lăsa cât mai mult loc. Perfect. Deci, cam asta ar fi prima misiune. Probabil următoarele misiuni vor fi să cumpărăm produse și așa mai departe. Ne spune să ne ducem să cumpărăm primul perk.
care ar fi, practic ne deblochează primele produse pe care le putem noi comercializa. Vedem acolo pe mijloc sus, vedem că putem comercializa paste, apă, miere, orez, sare și zahăr. Perfect. Cred că putem să luăm, da, putem să luăm o tabletă din asta. Probabil este pentru inventar sau nu prea am idee. Există vreo metodă de a scăpa de tableta asta? Bănuiesc că nu prea. Perfect, ne ducem, apăsăm tasta F pentru a dropa iteme. În continuare, probabil o să ne roage să cumpărăm niște produse. Chiar de aici vedem Basic Products. Bun, deci putem comanda, după cum am spus, paste, apă. Am crezut că este doar miere, că am citit doar primul cuvânt, sunt cereale de miere. Vom lua câte una din fiecare, dacă ne permitem noi, probabil că nu ne permitem una din fiecare, dar o să luăm niște paste, niște orez, niște sare și niște zahăr. Pentru un total de 166. Hai să luăm și apă și cereale. Vom cumpăra produsele, după care vom aștepta. Nu trebuie așteptat, le avem direct aici. Perfect. Dacă ne ducem noi, putem să dacă putem noi să deschidem, nu trebuie deschisă. Putem să punem direct în felul acesta pe raft. Perfect. Cutia, probabil că putem să o punem, da, la tomberon. Ne vom duce și vom amplasa și aceste cereale frumos. Vom șterge cutia din nou. Avem și niște paste. Perfect. Am umplut chiar tot raftul acela, vedem. Mai avem niște orez pe care îl vom amplasa chiar așa. Bun. După care mi se pare că putem modifica prețul produselor de pe raft. Vom face acest lucru într-o secundă. Perfect. Vom umple tot raftul acesta. Probabil că nu are nicio importanță felul în care le vom aranja sau etc. Avem ciocane, avem mături pe aici. Mickey se distrează, tasta F pentru a arunca. Perfect. O să luăm acest dispozitiv, pentru că nu știu eu exact cum se numește. Și ne vom duce aici la produse. Vom apăsa o tastă dacă ne spune aici. Vedem de pe rotiță putem mări prețul. De pe click acceptăm prețul și dacă dăm cu rotița plus tasta E, mărim prețul mai rapid. Perfect. O să punem 1,20 pentru apă, vom pune probabil un habar n-am, un 2, probabil că este prea mult, un 1,90 pentru paste, după care o să pun un 2 pentru zahăr, perfect, și voi pune 1,20 pentru sare, bănuiesc că ar trebui să fie în regulă,
Perfect. Cerealele le vom mări la 3. Și orezul îl vom pune tot la 2. Perfect. Acum putem lăsa dispozitivul de mărit prețuri acolo. Ne spune că magazinul nostru este gata de deschidere. Vedem că avem și un self-checkout, bănuiesc că este. Perfect. Acum dacă ne spune nouă de unde putem noi deschide shop-ul, ne ducem exact aici, vom apăsa pe butonul acesta, practic vom deschide supermarketul care arată exact în felul acesta și vom aștepta clienți. Perfect, vedem că avem primii noștri clienți. Vedem că nu sunt mulțumiți cu prețurile. Într-adevăr, le-am mărit destul de multișor, să spun așa. Nu le convine prețul la sare, ei caută și diferite produse. Vom micșora puțin prețul la sare pentru că vedem că nu sunt fericiți. O să-l punem la 1. Perfect. Suntem mulțumiți de alte prețuri. Vedem că nu. Am pus totuși caseria aceasta pe dos, dar o vom lăsa așa momentan. Plătește cu cardul 320, nu 320, 320, perfect. Vedem că vin și cumpără destul de multe produse, 880, perfect. Apă și așa, 320 din nou. A plătit cash tura asta, o să trebuiască să-i dăm rest $1 și 20 de cenți, perfect. Vom lua toate comenzile $1 și 80 de cenți. Este mult mai avantajos când plătesc cu cardul, pentru că este foarte simplu. Vedem că începem să facem câțiva bănuți, nu un număr foarte mare, dar acceptabil, bănuiesc. Perfect, nu vrem să dăm rest mai mult decât trebuie. 6,90, bun. Card din nou, 4,90, perfect. Vedem că avem destul de mulți clienți. Mickey aranjează marfa pe rafturi, ceea ce este minunat. Am pus fără virgulă, perfect. Și cam acesta este joculețul. Vom mai lua și comanda aceasta. Trebuie să dăm rest 11 și 10. Perfect. Clienții continuă să vină. Ora vedem că este 12. Avem un cumpărător care a luat destul de multe. Trebuie să înapoiem $9 și 50. Perfect. Card 6. Vedem că am făcut destul de multicei bănuți. Nu o sumă foarte, foarte mare. Perfect. Vedem că lumea continuă să vină.
Foarte, foarte drăguț. Da, și cam acesta ar fi joculețul. Ce să... Eu sper că v-a plăcut. Alături de noi a fost Mickey. Dacă mai vreți să mai jucăm jocuri de genul, nu uitați să lăsați un comentariu și un like. Și până data viitoare, eu am fost Alex. Pa!